Guys, astăzi facem vlog cu animalele noastre de jucărie. O să le dăm și nume, normal. Aici avem pe Pocăita. O vacă Șlei. Nu, cred că e Mojo. E Mojo, uitați. E Holstein. Dă foarte, foarte mult lapte. Punem aici la o parte. Și așa o făcuță din lemn. Nu e chiar ca așa cool, dar e și ea bună. O punem acolo. Avem o iapă Șlei, Hmura. Uitați dacă nu mă credeți, din Bistrița, am dus să udă, am cumpărat-o. Aici avem o bivoliță, are și geamana, dar nu știu dacă e pe acolo, asta vedem noi. Un căluț, foarte, foarte, foarte cool. Eu putem să așa. Avem o văcuță, tot șlec, uitați așa. Nu e șlec, dragilor, m-am păcălit, uitați, este, nu arată ce este, dar e foarte, foarte, foarte frumoasă. Aici avem o văcuță foarte cute. Aici avem o văcuță cu toate picioarele. Uitați ce frumoasă este. Iar o vacă bătrânică, tot Holstein. Asta cu foarte multe picioare. Asta este foarte reușită. Am dat 3 lei. Nu, 30 de lei cu tot cu set. Da. Nu mai vorbi, te rog să ta. Ce o vacă care paște. Aici o junincuță foarte, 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 foarte frumoasă. Și o să începem cu a doua iapă. E tot Șlei, Stella. Și uitați dacă nu mă credeți. Uite ce vine. Nu vocalizează. Și aici așa, iar o văcuță. Aici un cal de la Mojo. Uitați ce frumos este. O iapă. Aici încă o văcuță, dacă n-ați văzut, uitați acolo cât de avem. Asta e un harmăsar. Asta e o mânzucă foarte, foarte frumoasă. Un tăurac. Un tăuraș de rasă teliancă. Stai să văd. Nu șlei. Deci ăsta e armăsar și e Mojo atunci, dacă nu e șlei, că noi numai Mojo și șlei avem. Mojo. Noi numai Mojo și șlei.